Dacă presiunea în centrala termică scade sub 0,8 bari, există riscul ca centrala să nu mai pornească. O să intre în avarie ca să fie protejată la funcționarea fără apă. Poți să faci singur încărcarea instalației și să găsești pe unde sunt pierderile de apă. O să te învăț eu cum. Salut, dragi prieteni! Eu sunt Cosmin de la Blog de Instalații și astăzi o să te învăț de ce scade presiunea în centrala termică, cât trebuie să fie presiunea în centrală și, la sfârșit, o metodă ca să găsești pe unde se pierde apa. Înainte să începem, apasă pe subscribe la acest canal, pentru că atunci când public un video nou, să fii primul notificat. Și acum am o întrebare pentru tine. Știi că trebuie să fie presiunea în centrala termică? Dacă știi răspunsul, scrie acum la comentarii. Iar dacă nu știi, scrie nu. Cum știi dacă presiunea centralei este scăzută? Păi, majoritatea centralelor termice au pe panou și un manometru sau indică presiunea pe afișaj. Presiunea centralei termice trebuie să fie de obicei între 1 și 1,5 bari. Dacă presiunea în centrala termică este mai mică de 1 bar, e posibil ca aceasta să intre în avarie și să nu mai pornească. Sunt două cauze principale pentru care presiunea în centrala termică și în circuitul de încălzire scade mai mult decât ar trebui. Sunt pierderi de apă pe la centrală, țevi sau calorifere. De multe ori sunt greu de observat, dar trebuie să cauți zone umede în casă care ar putea indica scurgeri. A doua cauză este aerisirea caloriferelor. Atunci când aerisești caloriferele, aerul este eliberat și astfel scade presiunea din circuit. După ce ai verificat că scăderea presiunii în centrală nu a fost cauzată de o scurgere sau după ce scurgerea a fost reparată, poți umple din nou cu apă instalația. Dacă nu știi cum să faci asta, e bine să chemi un instalator. Dar o să-ți explic și o să-ți arăt cum se face puțin mai târziu. E recomandat să citești manualul centralei înainte să faci asta, ca să găsești etapele necesare. Până la urmă, dacă centrala are presiune scăzută, poate să fie vorba de o fisură a țevilor sau despre un calorifer cu probleme. Ca să refaci presiunea în instalație, trebuie să reîncarci cu apă. Uite care sunt etapele. Oprește centrala și lasă instalația să se răcească. Caută robinetul de încărcare al instalației, care de obicei se găsește chiar sub centrală. Deschide încet robinetul ca să poată intra apă de la rețea în sistemul de încălzire. Ar trebui să auzi cum intră apa în centrală. Crește presiunea până la 1,5 bari, dar cu atenție, ca să nu depășești prea mult și să suprapresurizezi. Închide robinetul de încărcare ca să oprești apa. Dacă presiunea din centrala termică este prea mare sau a depășit 2 bari, o poți scădea aerisind unul din calorifere. Alte cauze pentru scăderea presiunii în centrala termică sunt picura apă pe la aerisitorul pompei, picura apă pe la aerisitoarele automate din instalație, pierzi apă pe la robineții caloriferelor sau pierzi apă pe la aerisitoarele caloriferelor sau pe la elemenții de aluminiu ai caloriferelor. Cel mai probabil vei găsi o scurgere de apă pe la robineți sau pe la îmbinări, dar unele probleme nu sunt ușor vizibile, pentru că dacă centrala funcționează, apa se evaporă și urbele dispar. Am pregătit pentru tine o metodă ușoară, în 5 pași, ca să găsești pe unde se pierde apa în instalație. E mai ușor de găsit pierderile când instalația e rece, pentru că dacă e caldă, fittingurile sunt dilatate și nu picură, sau apa se evaporă și nu se mai vede. În timpul verificării, instalația trebuie să fie rece, pentru ca picăturile să nu se evapore. Ia o hârtie poroasă, cum ar fi un șervețel sau hârtie igienică. De preferință să fie colorată, dar poate să fie și albă. Înfășoară bucăți de hârtie în jurul robineților, teurilor,
la toate îmbinările și pe sub calorifere. În timpul verificării poți crește presiunea la 2-2,5 bari. După verificare, scade presiunea înapoi până la 1,5 bari, scoțând apă pe la aerisitorul unui calorifer. Verifică locurile unde ai pus hârtie și vezi dacă detectezi urme sau pierderi de apă. Acestea au fost sfaturile mele ca să înțelegi de ce scade presiunea în centrala termică și să găsești scurgerile de apă. Dacă folosești metoda hârtiei pentru detectarea scurgerilor de apă, scrie un comentariu și spune-ne dacă ai găsit locul cu pierderea. Apasă pe like și pe butonul de subscribe. Apreciez dacă faci asta și ajută ca sfaturile mele să ajungă la cât mai multă lume. Vizitează site-ul meu blogdeinstalații.ro, unde găsești articole despre centrale termice și instalații. Mulțumesc că m-ai urmărit!